Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: cerul ucrainean va fi protejat datorită Franței. Ieri au sosit primele avioane Mirage 2000, singurele care au bătut în luptă faimoasele avioane americane F-16. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului scriu că forțele armate ucrainene avansează cu 5 km în spatele liniilor de apărare rusești în regiunea Kursk. Un sondaj din Rusia arată un mare sprijin public pentru războiul împotriva Ucrainei, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Forțele aeriene ucrainene au primit un nou lot de avioane de vânătoare F-16 din țările de jos. Ucraina a primit joi primele avioane de luptă Mirage 2000 din Franța, după ce miercuri au primit un nou lot de avioane F-16 din țările de jos. Aceste avioane au fost promise de Franța în 2024 de către președintele Emmanuel Macron pentru a consolida capacitățile militare ucrainene. Primii au sosit astăzi din Ucraina. Primele avioane au sosit astăzi din Ucraina. Ministrul francez al apărării Sébastien Lecornu a anunțat pe rețelele de socializare. Avioanele de luptă sunt pilotate de personal militar ucrainean, care a petrecut câteva luni antrenându-se în Franța și va putea acum să ajute la apărarea cerului ucrainean, a adăugat el în mesajul său. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a confirmat la rândul lui livrarea, exprimându-și satisfacția că flota forțelor aeriene continuă să crească. Îi mulțumesc lui Macron pentru conducerea și sprijinul său, a spus Zelensky, care a subliniat că omologul său francez se ține de cuvânt. Președintele francez Macron a anunțat livrarea avioanelor de luptă Mirage în iunie anul trecut, deși guvernul nu a specificat numărul exact care va fi livrat Ucrainei. Avioanele de luptă sunt concepute în primul rând pentru apărare aeriană și pot fi folosite pentru a desfășura rachete de croazieră franco-britanice Scalp, cunoscute și sub numele de Storm Shadow. Iată o știre bună de ultimă oră. Trupele ucrainene au efectuat o nouă serie de atacuri mecanizate în regiunea Kursk și au pătruns până la o adâncime de 5 km în spatele liniei de apărare rusești la sud-est de Suja. Vom urmări cu atenție ce se va întâmpla în această zonă dacă ucrainenii vor reuși o nouă ofensivă de succes în Rusia. Ziua 1080 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 7 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 846.650 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1340 de militari, 10 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă, 32 de piese de artilerie și un sistem antiaerian. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ciuda dificultăților economice tot mai mari și a eșecurilor militare, un sondaj de stat de opinie rus arată că majoritatea populației susține războiul împotriva Ucrainei, dar analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului consideră aceste rezultate discutabile. Analiștii de la Institut raportează că, potrivit unui sondaj al Centrului All Russian pentru studierea opiniei publice, controlat de către Kremlin, 67% dintre rușii intervievați susțin războiul împotriva Ucrainei, iar 65% dintre aceștia cred că luptele merg bine pentru Rusia. Eu cred că sondajul acesta este destul de bine manipulat, așa cum au dubiu și cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Directorul cercetării politice al Agenției Centrale de Informații din Ucraina, Mikhailo Mamunov, a remarcat că publicul urmărește o încetare rapidă a conflictului și sprijină măsurile care vor contribui la acest lucru.
În același timp, el a recunoscut prezența dezamăgirii în rândul populației din cauza eșecurilor militare, în special din cauza invaziei ucrainene a regiunii Kursk, a înaintării lente a trupelor ruse prin teritoriul Ucrainei și a dificultăților economice. Totuși, concluziile centrului reflectă probabil opiniile și narațiunile Kremlinului și ar putea exagera nivelul real de sprijin pentru războiul în rândul populației. Aceste rezultate au fost publicate pe fundalul creșterii victimelor, al contradicțiilor din cadrul comandamentului rus și al unei tensiuni economice semnificative asupra economiei rusești din cauza războiului. Ministrul Apărării Rustem Umerov, citat de serviciul de presă al Ministerului Apărării, președintele Volodymyr Zelensky în timpul unui briefing de joi de la Kiev, citat de Interfax, Ucraina, spun că un nou lot de avioane de luptă F-16 din regatul țărilor de jos a sosit în Ucraina. Umerov spune, forțele aeriene ale Ucrainei au primit o întărire mult așteptată. Primele avioane de luptă franceze Mirage 2000 și F-16 din regatul țărilor de jos au ajuns. Aceste vehicule de luptă moderne se află deja în Ucraina și vor începe în curând să efectueze misiuni de luptă, întărindu-ne apărarea și capacitatea de a rezista eficient agresiunii ruse, spune acesta. În urma întâlnirii cu președintele Baird, întrebat de jurnaliști dacă mai au alte avioane care au apărut, alte avioane F-16 în Ucraina, Zelensky a răspuns și el da. El a mai precizat că avioanele au sosit miercuri, dar că nu poate comunica numărul lor exact. Lesne de înțeles de ce. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.